O nouă etapă în operațiunea de dezinsecție pe raza municipiului Târgu Jiu. Substanțele folosite la dezinsecție sunt avizate de Ministerul Sănătății și nu sunt dăunătoare oamenilor și animalelor. Acțiunea de pulverizare a substanțelor prin aviotratament se va executa doar în cazul în care condițiile meteo vor fi favorabile. Primăria Târgu Jiu avertizează apicultorii să ia măsurile necesare pentru protejarea albinelor. De asemenea, menționăm faptul că aceste tratamente împotriva insectelor nu sunt la fel de eficiente dacă asociațiile de proprietari din municipiu nu efectuează la rândul lor dezinsecția în blocurile de locuințe ce le aparțin, transmit reprezentanții primăriei Târgu Jiu.